știu, după 2 ceasuri, ce mult îți plată de mesă? Ce-ți faci? Lasă-ți o bere, frate. Seara nu fi doar mai multul de șatul de bec. Rog. Ola e miva, frate. Ce ai face aici? Miva, parată, mea, frate. Voi să-mi duc în foară. Am 13 câini să-mi duc. Nu mi-a lăsat de aici. Să-mi dă câini, să-mi curigem. Haide, băgea afară. Ma voi la inima. Din voia mea mă frânză-s nu-ți Șalba-i promovează, dar aceasta rămâne lucruri frumos, înceară doar acela. Diana, γυναικείος Χριστιάτικος χορός.